Este o sărbătoare care dorim să devină tradiție la Câmpia. Atunci, deja este de fapt tradiție, pentru că este al patrulea an în care organizăm sărbătoarea Bunăvenirii Bradului Instituției, care se află în spatele nostru și care este organizat de către colegii din Primăria Municipiului Câmpia Turzii. Și acum ziceam, este al patrulea an în care ne întâlnim împreună toți, colindăm, împodobim bradul și încercăm să ne apropiem de așa manieră încât angajații primăriei municipiului Câmpia Turzii să poată spune că sunt o familie. De când sunteți primar, simțiți că angajații primăriei sau angajații instituției pe care dumneavoastră o conduceți sunt mai apropiați unii de ceilalți? Adică se formează o familie? Pot spune cu toată responsabilitatea că da, pentru că dacă în urmă cu 4 ani de zile, atunci când veneau la... când contribuabilul venea la primărie, întâlnea un funcționar care era, nu știu, anost, dur, rigid față de nevoile lor. Acum putem vorbi despre o primărie deschisă, o primărie europeană, o primărie în care funcționarul a înțeles în sfârșit că cel care plătește taxele și impozite este cel care dă totul. Ce mesaj aveți pentru cei care poartă numele Sfântului Nicolae? Le doresc tuturor un sincer și un călduros la mulți ani cu ocazia sărbătorii zilei numelui, dar nu doar lor, le doresc în aceeași măsură și cetățenilor municipiului Câmpia Turzii cu ocazia sosirii sărbătorilor, pentru că ceea ce s-a întâmplat astăzi este doar un pas, ceea ce se întâmplă în municipiul nostru în această perioadă, și deschid o paranteză și invit pe toți să participe la evenimentele pe care Primăria și Consiliul Local le organizează pe parcursul lunii decembrie, începând de astăzi, de la ora 17, când vom sărbători deschiderea patinoarului din Colonia Maria și a orășelului copiilor, din aceeași locație. Le doresc tuturor să aibă parte de un Crăciun frumos, cu sărbători pline de bucurie și de lumină, și să dea bunul Dumnezeu ca anul 2020 să fie, din punctul meu de vedere, la fel de bun și de profitabil pentru orașul nostru, așa cum a fost 2019. Shooting stars above the city lights.